Creditele ar putea să se ieftinească, cel puțin așa crede șefa Băncii Naționale, Anca Dragu, care a anunțat astăzi că BNM micșorează rata de bază cu 0,5 puncte procentuale. Măsura va încuraja consumul din partea populației și va menține inflația în limita țintei de 5%, crede ea. Noua decizie a Băncii Naționale prevede că în următoarea perioadă rata de bază va fi de 3,75% anual. Totodată, rata la depozitele overnight s-a micșorat cu 0,5 puncte procentuale și va fi de 1,75%, iar rata dobânzii la creditele overnight va fi de 5,75%. Potrivit BNM, măsura va impulsiona dezvoltarea economică. Această decizie înseamnă costuri mai mici pentru împrumuturi, o oportunitate excelentă pentru consumatori de a-și refinanța la rate mai avantajoase datoriile existente și pentru afaceri să investească în expansiune și inovare. Decizia Băncii Naționale a Moldovei are scopul de a menține inflația în limitele intervalului de variație de plus minus 1,5 puncte procentuale de la ținta de 5%. Experții susțin că reducerea ratei de bază este benefică pentru situația dificilă în care se află acum economia Republicii Moldova. Eu cred că principala motivație acestei decizii a Băncii Naționale ține de situația deplorabilă, dezastruoasă, dacă vreți, chiar în economia națională. Conform datelor statistice, economia țării a crescut cu 0,7% în anul trecut, după ce a scăzut cu aproape 6% în anul 2022, da? Deci situația în economie este una foarte proastă. Aceste măsuri încurajează creditarea. Acum cine se va credita, deja o să ne arate realitatea, dar cu cât mai ieftin, cu cât mai mică este rata de bază, cu cât mai ieftin sunt banii împrumutați și atunci volumul creditelor crește. Potrivit Băncii Naționale, în luna februarie, inflația a fost pentru a cincea lună consecutiv în intervalul țintit, fiind de 4,3%, cu 0,3 puncte procentuale mai joasă decât în luna ianuarie. Totuși, prognozele sunt deocamdată incerte din cauza situației din regiune, ajustarea tarifelor și sumele oferite în calitate de compensații în factură populației, care nu se regăsesc deocamdată în statistici.